Bună pacea Domnului, frați și surori, bună prieteni, sunt din nou în bucătărie. Astăzi este sâmbătă seară, m-am gândit să fac sarmale. După cum vedeți, e cam târziu, adică 7. M-am apucat să fac mai devreme, dar nu aveam varză de ajuns și m-am dus repede la piață să iau încă una. Și vreau să le fac acum, sâmbătă, Doamne, vineri. Astăzi este vineri seară. M-am apucat să fac de acum ca mâine, sâmbătă, să stau mai lejeră, să fac curat și să mă ocup de copii, să-i mai scot afară. Dacă este frumos, și astăzi a fost frumos. Și să scap de mâncare. Dacă am scăpat de mâncare, e totul bine. Și m-am apucat acum să fac, o să vă arăt imediat. Na, toată lumea știe să fac sarmale, dar vă arăt cum mă fac eu. Mi-au luat șorțul și stați să întorc camera să arăt cu ce fac eu. Am aici foile de varză, am și mărar, am luat mărar acum să pun. Nu știu dacă se pune, dar mi-mi place gustul de mărar cu mândă. Am bulion, orez, ce da? Mă prind cu tortileta mea. Da, te prind cu tortileta. Bulion, orez, ceapă, sare și niște condimente. Paprika afumată, pun niște turmeric. La fel, nu cred că se pune sau nu știu, dar eu pun cam în fiecare mâncare turmeric și alte condimente care acum le-am desfăcut. Da, dragii mei, mă apuc să pun ceapa la prăjit și să mă apuc de astea ca să nu mă apuce târziu. Vreau să arate cum merge cu bicicleta. Acum am scos-o astăzi. Ușor. Frână. Așa. Bravo. Ai știut să mergi în prima zi, măi Noa. Ce? Ai știut să mergi în prima zi tu. Ce înseamnă? Din prima. Nu am stat cu tine mult. Când am luat, asta a fost almara și am păstrat-o pentru Noa. Când a fost mai mic. Dar cu ea m-am chinuit câteva zile să meargă. Bravo, Noa! Mara este pe drum cu fetele și Noa îl ține aici lângă mine, că e mai micuț. Bravo! Mâine ieși cu mami afară și te plimbi, da? Mâine ieși cu mami afară și te plimbi. Cu ce? Cu bicicleta. Gata? Mhm. Uite că mai era o să plimb cu tine. Nu mai e la școală, că e sâmbătă. Hai, joacă-te frumos, da? Că mami face mâncare. Bine. Pun sare peste ceapă. Și cimbru, am uitat să spun de cimbru, mi-a lipsit cimbru. Cam la fiecare mâncare pun și cimbru. Nu așa mai mult, la sarmală îi mai mult. Asta e cimbru de casă, din alumă. Las să se călească un pic, pe jumătate și după aia pun orez. Orez, bulion, condimente.
Gata, dragilor, am terminat să le fac. Am pus și afumătură. Uitați-mi să o scot din frigider. Bine că mi-am adus aminte. Și am pus apă. Trebuia un pic de bulion, dar nu mai am. L-am pus pe tot aici. Am uitat să opresc. Și pornesc asta și îi dau drumul. Aoleu, ce greu să apasă. I-am dat drumul pentru o oră. Și după aia vin să o verific și mai dau vreo jumătate de oră și gata. Ușor, mama! Ușor că e vale. Azi e sâmbătă și am ieșit un pic copiii. Hello! Prima oară care merge pe bicicletă. Aveți grijă la mașină. Că e mult colegi. Și am ieșit un pic să se plimbe cu bicicleta. E soare. Hai, de ce nu te joci? Eu? De ce nu te plimbi cu aia? Lasă, mă aștepți acolo, da? Și mergi lângă mama, nu da tare. Mergi lângă mami. Nu tare. Trandafirași frumoși. Bobocei. Hai, Maru, poți? Da. Trebuie să nu cazi iar. Ce frumos miros ăștia de la depărtare. Mamă. Nu-i voie, mamă, că îți la cineva în curte, n-ai pe să rupi. Mamă, ce mare e asta. Super. Mai avem un pic și ajungem la mare. Ce faci? Poți? Așa. Oprește! Se oprește acolo. Acolo, mai în față, un pic. La parc stați degeaba, nu vă udați. N-aia nu vrei, n-aia nu vrei. Hai. Pe aici, noua, pe aici, mamă. La mare e un pic plictisitor. Nu e plictisitor, te plimbi cu aia, că de-aia ți-ai luat skateboard-ul. Hai. Cum să Poți? Pe nesip? Nu pe nisip, mamă, ne plimbăm. Nu mă trandafiri pe drum. Nu mă lasă asta. Mamă, ce roșu și cred ăsta de catifea. Nu mă lasă asta, nu. N-are miros? Nu are. Mai încolo arată ploaie. Acum vede. Iar face așa să mă sperii. Ha? Apă, de ăla. Nu pot apă. Da, nu este apa. Da. Este un de ăla mic, arată ca un swimming pool, dar asta e acolo. Te odinești? Hai să ne un pic pe canapea asta. Și după aia ne continuăm drumul. Stăm un pic aici, da? Gata, Mara, că poate cazi. Aici nu este apă, dar vine. Iar în față este apă. Mergem acolo.
Ai obosit, Noa? Dă-te jos, mamă. Dă-te jos. Dacă ți-e frică, nu mai mergea. Uite aici, scări și te dai jos. Oamenii care trebuie să facă. Să aibă, că oamenii care are grijă de plajă. Vreau să vă arăt aici. Apa vine. Și oamenii deja s-au dus acolo, departe, și s-au băgat în apă. Nu știu, o fi cald, o fi rece, sigur e rece. Unde? Acolo deja apa este la mal și nu se bagă. Ce te-ai oprit? Ce-ai văzut? Da? Nu putea cu ochii închiși. Și am ajuns pe faleză. Nu pot să-mi dau ochelarii jos, că nu pot să mă uit după aia. E foarte soare și m-aș strâmba dacă i-aș da jos. Este lume pe Bine e. Nu știu dacă să plouă astăzi, dar oricum. Merg la asta. Nu-i așa, nu? Prima oară când se plimbă cu bicicleta asta. Ieri am dat-o. I-am păstrat că era de la Mara. Și ieri așa învățat să meargă pe ea. Și am zis să o scot. Nu, fii atent la oameni, da? Că aici sunt mulți oameni. Da? Aici este un acvariu. Da, am fost câteva ori la el, nu mai merg. Ai obosit, mă, piticule? Nu? Vrei să stăm un pic aici? Stăm un pic aici, că ai obosit? Hai. Am oprit un pic aici să ne odihnim. Mara îi arată un pe unde se urce. N-a vrut să meargă, a zis că e pentru copii mici. Chiar e plăcut afară. Noa! Du-te și acolo. Arată-i Mara scările.
Îți place? E pentru copii mici? Nu, Mara, nu poate. Nu poți să mergi cu bicicleta aici pe nisip, nu așteptăm. Da? Stai. Așteptăm noi să mergem acolo. Nu poate, lasă să încerce. Nu poți, măi, trebuie să te tund. Patinezi. Ia, dă-i, dă-i. Vezi? Nu poți? Foarte multă lume. Acolo e piscină, fântâna aia, care este din pământ, artezine. Hai, papi! Hai, te mai joci sau plecăm în altă parte? Aoleu! Ana, nu vreau acolo. Nu vrei la apă? Nu vreau. Uite aici sunt. Mama! Uite aici! Las-o aici, mă. Hai, mama, poți? Unde e aia care să faci? În jos, nu citești tu? Citești pe instrucțiuni. Am mai putea de vate pe băț și-a luat. Poți? Așa. Ai mâncat tu vreodată noua? Ai mâncat vreodată de asta? Nu? Este strâmbă. Are două culori? Da. Dar să lăsăm și pentru mâine, nu? Da. Acum o mănânci, că nu rezistă. Nu, nu multă. I-am luat cea mai mică cutie, da. Aolo, nouă. Ia așa cu două degete, mamă, că nu mi-a luat geanta cu mine, n-am șervețele. N-am știut că ajung până aici. Da, dragilor, foarte frumos afară astăzi, sâmbătă. Zi frumoasă ne-a dat Dumnezeu astăzi. Ia dă și un pic. Îți place, mami? Mm. Da. Am făcut un 20. Am intrat într-un parc de ăsta de distracție, nu știu cum se cheamă. Hai pe aici. Ai grijă, măi, mamă, mă, că dai peste noi. Ce?
Și avem porcul acasă. Porcul. Da, porcul. Acasă, avem trei acasă. Gata, plecăm acasă. Așteptăm basul, că e prea departe până acasă. Nu mai putem. Ți-a plăcut noua plimbarea? Da. Am fost și până la Primark. Am fost și până la Primark și am cumpărat ceva pentru noua de vară. Să vă arăt acasă. Ne-am întors din oraș acum câteva minute și am zis să vă arăt ce am luat, că am intrat și la magazin. Am fost de fapt la mare și m-am întors de la magazin. Nu a fost ăsta planul, dar așa ne-am întors. Și am luat câteva pentru copii. Am luat aici, ăștia sunt de la magazinul acela Outland, din Anglia. Sunt două perechi de pantaloni pentru noua, ăștia așa, crem, și ăștia. Ăștia au costat 4 lire. 4 lire amândoi, am două perechile. I-am luat că nu prea mai avea. Și să aibă așa la schimb. I-am luat, da, ăștia sunt din magazinul acela. Și am intrat și la Primark. De la Primark i-am luat acest tricou. Foarte frumos. I-am luat 4-5 ani și a costat 1,30 liră. Așa sunt tricourile, 1,30 liră. Foarte frumos ăsta. I-am luat mai multe tricouri, i-am luat ăla, i-am luat și acesta cu avioane. I-am luat cu mărime mai mari ca să stea mai lărguț. Asta tot 1,30 liră. Tricou, i-am mai luat și acesta pe alb. Ăsta a costat 1,80 liră. Și am luat și acest set, pantaloni scurți cu palmieri. Pantaloni scurți cu tricou. Pantalonii scurți au costat 1,30 liră și tricoul la fel. Am vrut să-i fac așa set. I-am luat și acești pantaloni scurți cu animăluțe, 1,30 liră. Am vrut să-i găsesc și tricoul la ăștia, dar nu avea. Și încă o pereche. Ăștia i-am cumpărat pentru noua. Lui mare am cumpărat o pereche de papuci, că nu mai aveam. Și am intrat și în Charity și am găsit pentru Mara această fustă albă. Arată cam așa. Și este albă de catifea, nu se vede la lumina asta. Nu știu de să mă pun. Copiii sunt în grădină. Asta a costat 3 lire, dacă nu mă înșel. 3 lire. Și este foarte frumoasă. Tot trebuie să-i caut fuste Mara. Și am mai găsit și această fustă de școală pentru lanul. E așa în carouri, adică în carouri cu astea două pe margine. De școală. A fost nouă. Nouă și a costat foarte puțin. A costat 50 de bani. Nu știu de ce le-a băgat așa. Erau multe fuste de școală. Le-a băgat cu 50 de bani. Și am luat-o ca să aibă la anul.
Da, dragilor, mă duc să văd ce fac copiii, să-i dau să mănânce dacă le-i foame, tot au mâncat fructe, au mâncat înghețată când a venit și nu știu dacă le-i foame acum, dar o să îi întreb și ne vedem mai târziu. Îți spun și ție brânzică de asta, da? Da. E bună. Ha, ai grijă la școală. Ce faci, mă, te relaxezi? Bună, dragilor! Eu am venit de la școală mai devreme, mult mai devreme. Acum este ora 11:30 și sunt doar cu 9. Am făcut ceva curățenie prin casă și acum așteptăm pe cineva la noi. Am grijă de un copilaș după masa asta, o oră jumătate. Mama lui are niște treabă și mi-l aduce mie să se joace cu Noa. Oricum sunt de seamă. Și după aia la masă. Ți-e foame? Nu. Nu ți-e foame. Pe Mara trebuie să iau pe la 3 de la școală și astăzi nu știu ce am să fac. Trebuie să împachetez niște haine, că nu le-am împachetat. N-am apucat până acum. Și după aia, nu știu, trebuie să merg pe la Lidl. Să vedem. Să vedem câte reușesc să fac, nu mai zic. Mâncare mai am sarmale. Păi, băiețelule, ți-e frig așa? Ți-e prima dacă ți-e frig, da? Nu este frig afară. Adie un pic vântul, dar nu e frig. Da, o să ne vedem mai târziu. Ce cauți? Hai! Noi am plecat după Mara. Ce n-am pus? Hai, vino în fața mea. Să te văd. S-a făcut ceasul 3 și mergem la școală. Nu ți-e frig, nu? Pantalonași scurți? Mami, Da. apoi când finalizezi, ai văzut câte se scot aici? Nu știu, o să văd, mamă. Da? Hai să mergem. Hai, nu vrei să dai ochelari jos?
știu ce să mai urmarea asta de școală, mai nouă. Hai când din altă parte. Ți-ai găsit cârnați? S-a mutat cârnații. Unde? S-a dus acolo. Ce frumoasă e sticla asta. Ulei de măsline. Hai, ia-ți cârnați de școală. Îți iau. 2. Încoci. Ustă. Pune-i în coș. Se ducem. Ne plimbăm la plimbare. Ține bine bicicleta. Ne plimbăm la plimbare. Am venit și de la Lidl și am pus să fac aici niște cartofi pai. Și aici am niște mici să-i pun pe grătar. Și asta este masa noastră de seară, din această seară. Uitați ce verde este asta. L-am luat din piață. Trebuie să-l bag la congelator. Ce faci, mă, acolo, mă? Repari? Am pus ăștia în grătar. Mai durează. Mai durează un pic. Unde s-a dus Mara? Nu știu. Ce faci acolo, nouă? Vrei să strici bicicleta sau să o repari? Păi știi tu să repari? Nu poate scoți ceva de acolo ce nu trebuie. A venit tati? Ce? De ce n-ai pus așa să faci print? Poate iau ceva? Mhm.